Bună ziua, bine ați venit! Aceasta este de acum a treia întâlnire pe care ISKCON o organizează în București și ca și ieri și astăzi avem mare onoare să avem alături de noi pe maestru spiritual Sivarama Swami. Dumnealui are experiență în a studia cultura vedică de peste 40 de ani. Asociația noastră ISKCON ISKCON vine la International Society for Krishna Consciousness, în română Societatea Internațională pentru Constiinta de Krishna, cunoscută în lume și ca mișcarea Hare Krishna. Subiectul și continuăm astăzi pe același subiect, cu managementul stresului în viața de zi cu zi și vom începe cu cântarea unor mantre care ne ajută să avem o minte mai calmă și să putem să încercăm să ne concentrăm mintea. Și Sivarama Swami ne va spune câteva cuvinte despre lucrurile acestea. I'd just like to, before we speak, chant a little. Cum spuneam, înainte de a vorbi tema lecției, vom cânta puțin. And let me introduce with a few words this chanting. Și vă spune câteva cuvinte despre această cântare. Nowadays, people have heard about mantras, and chanting mantras has become very fashionable. În ziua de azi, oamenii au auzit despre mantre și de a cânta mantre este ceva la modă. Unfortunately, like many things in our age, mantras have been taken very cheaply. Din păcate, ca multe lucruri din ziua de astăzi, mantra sunt luate ca ceva ieftin. And they're not exactly what they appear to be. Și nu sunt exact ceea ce pare a fi. Just like here you see the Hare Krishna mantra. După cum vedeți aici este mantra Hare Krishna. And it appears to be just 16 words. Și pare să fie doar de 16 cuvinte. But a mantra is not words. Dar mantra nu este doar cuvinte. A mantra takes the form of words. Mantra ia forma unor cuvinte. Provided that there is a proper empowerment for that to happen. Dar este nevoie de o puternicie specială pentru altceva să se întâmple. We use this phrase that it is a sound vibration. Folosim această frază că mantra este o vibrație a sunetului. And I'll try to explain what the mantra is by saying what it isn't. Și vă voi explica ce este mantra spunându-vă ce nu este. This is a recorder. Acesta este un registrator. You could call it an apple. Puteți să-i spuneți un măr. You could call it a turkey. Puteți să-i spuneți un curcan. You call it anything you want. Puteți să-i spuneți oricum vă doriți. That has no real connection to what this actual object is. Dar nu are nicio legătură reală cu ceea ce este acest obiect într-adevăr. It's a name. It's an arbitrary name. Este un nume aleatoriu. Or an arbitrary word. And words that we have are very arbitrary. Sau un cuvânt aleatoriu, la fel cu multe alte cuvinte care sunt aleatorii. This is called a harmonium, and this is called a garland. Acesta este un harmoniu și acesta este o ghirlandă. You could have just as easily called this a garland and this a harmonium. La fel de ușor puteai să-i spui ghirlandei harmoniu și harmoniului ghirlandă. And as long as everyone agrees with that, then there's no confusion. Și atâta timp cât toată lumea este de acord cu asta, nu există nicio confuzie. So this is called convention, that there's a conventional acceptance that certain words represent certain things. Și aceasta este numită convenție. Convenția că unele lucruri reprezintă anumite lucruri, unele obiecte. But that's a different thing than a word actually not being different from the object.
Dar este un lucru diferit ca un cuvânt să nu fie diferit de un obiect. So the word harmonium is different from a harmonium. Cuvântul harmonie este diferit de harmonie. But in a mantra, the word is not different than what it actually identifies. Dar în cazul mantrei, cuvântul nu este diferit față de ceea ce reprezintă. I don't want to use the word represent because it doesn't represent things, it is the thing. Prefer să nu folosesc cuvântul reprezintă pentru că nu este lucru, pentru că nu reprezintă lucru, este acest lucru. So, in a mantra, the words of the mantra are the thing. Și într-o mantra, cuvintele mantrei sunt mantra. They're not just arbitrary sounds. Nu sunt doar sunete aleatorii. They're not some kind of convention that someone has accepted. Nu sunt o convenție pe care cineva a acceptat-o. So this is a absolute approach to objects and names as opposed to our dualistic approach. Aceasta este o modalitate de a aborda acest subiect, este o modalitate dualistă. So dualistic means that there is a difference between a word and the object that it actually represents. Dualitatea înseamnă că există o diferență între cuvânt și ceea ce de fapt obiectul reprezintă. The word harmonium represents this instrument. Cuvântul harmonie reprezintă acest instrument. But like I said, any word could represent this instrument. Dar după cum am spus, orice cuvânt poate reprezenta acest instrument. But in a mantra, the word is what it indicates. Dar în cazul mantrei, cuvântul este ceea ce indică. So when we say Hare Krishna, then the word Krishna is Krishna. Și atunci când spunem Hare Krishna, cuvântul Krishna este chiar Krishna. It's not representing anything. Nu reprezintă nimic, It is the thing. este lucrul. And the thing happens to be God. Și lucrul întâmplător este chiar Dumnezeu. So that's what a mantra is. Deci asta este o mantra. And there are both material mantras and spiritual mantras. Și există de asemenea și mantre spirituale și mantre materiale. For instance, in Mahabharata, De exemplu, Mahabharata, you can read about mantras that invoke nuclear weapons. puteți ști despre mantre care invocă arme nucleare. The mantra is the weapon. The mantra will manifest nuclear weapon. Mantra este o armă. Mantra se va manifesta ca o armă nucleară. There's nothing spiritual about it. Nu este nimic spiritual legat de asta. It is just the inbuilt power of a mantra. Este doar puterea din interiorul mantrei. But, as I said, it requires a certain type of empowerment. Dar după cum am spus, este nevoie de o anumită putere interioară. And unless that empowerment is there, then the mantra doesn't work. Dacă acea putere nu este acolo, atunci mantra nu funcționează. So first thing for mantras is described that sampradaya vihina ste mantrasti nishpadamata, is that a mantra has to come down in a spiritual lineage. Primul lucru despre mantra este că mantra trebuie să vină într-o linie spirituală. Or at least in a lineage of perfect representatives of the mantra. Sau printr-o linie de reprezentative ai mantrei, reprezentanțe ai mantrei. And then there are certain rules for chanting the mantra. Și atunci există anumite reguli pentru a cânta mantra. And if you don't chant it perfectly, then it either doesn't have a result or it has the opposite result. Și dacă nu o cânti cum trebuie, atunci nu are niciun rezultat sau are un rezultat opus. That's for material mantras. Asta este pentru mantrele materiale. For mantras for self-realization, they work in the same way. Mantrele pentru realizare de sine funcționează în același fel, But they don't have opposite results. dar nu au rezultate opuse. So, in any case, when we're chanting the Hare Krishna mantra, we are not just chanting words. În orice caz, când cântăm mantra Hare Krishna, nu cântăm doar cuvinte. We're approaching
an object through the medium of sound. Ne apropiem de obiect prin intermediul sunetului. And that's sort of a new concept. Acesta este un tip de concept nou. You know, there's this standard mantra. I don't believe it if I don't see it. Există această mantra asta, dar nu cred dacă nu o văd. Now, what makes seeing any better than hearing? Ce face văzul mai bun decât auzul? What is seeing? Ce este văzul? Seeing is that there's some impression upon your eye. Văzul este o impresie asupra ochiului. How do you know that the impression on your eye is what exists? De unde știți că impresia din ochii voștri există? You just accept it Doar o acceptați. blindly. Well, Orbește. can't be too blind, otherwise you can't see it. Dar nu poți fi prea orb, But altfel you nu o just vezi. accept it. Dar accepti. But that type of visual impression is no different than an auditory impression. Dar acest tip de impresie vizuală nu este diferită față de impresie auditivă. This is one sense, and that's another sense. Acesta este un simț, acela este alt simț. And this sense is no more proof than this sense. Și acest simț nu este cu o dovadă mai bună decât celălalt simț. It's like saying, I believe what I see with my right eye, but I don't believe what I see with my left eye. E ca și cum aș spune că cred ceea ce văd cu ochiul drept sau cred ceea ce văd cu ochiul stâng. They're both eyes. Sunt ambii ochi. So, similarly, senses have the same function. They communicate a certain type of information based on what they perceive. În același timp, simțurile au același rol. Comunică un tip de informații în funcție de ceea ce primesc. But you don't, something isn't proven to you any more because you see it than because you hear it. Dar ceva nu este o dovadă mai bună pentru că o vezi față de faptul că o auzi. Information is not proof. Informația nu este dovadă. Evidence is not proof. Evidența nu este dovadă. When evidence adds up in a certain way, in an overall evaluation, then it can be considered to be proof, but you need lots of evidence. Când evidențele se adună într-un număr mai mare, atunci pot fi considerate ca o dovadă, dar ai nevoie de multe evidențe. And generally speaking, our experience in the world is we don't learn by seeing. În mod general, experiența noastră în lume este că nu învățăm prin văz. You learn by hearing. Învățăm prin a auzi. When you're in school, the teacher doesn't say, "See me." Când ești în școală, profesorul nu spune, uită-te la mine. He says, "Listen to me." Spune, ascultă-mă. And everything that we learn, from arithmetic to history, is all based on hearing. Și tot ce învățăm de la aritmetică la istorie este bazat pe auz. And the hearing and the seeing, they may go hand in hand. Și văzul și auzul merg mână în mână. But ultimately, even when you read a book, you're actually hearing. Dar în final și atunci când citești o carte, de fapt auzi. It's the visual form of assimilating knowledge, and it's the same thing as auditory hearing. Este varianta vizuală de a ține minte, la fel ca și auzul, modalitatea de a auzi. So, mantra is to directly come in contact with the object. Deci mantra vine în contact direct cu obiectul. And in this case, the object is Krishna. Și în acest caz, obiectul este Krishna. And one comes in contact with something to the degree that someone has faith in it. Și vine în contact cu cineva atunci când cineva are credință în el. To the degree that one is attentive to it. În modul în care cineva este atent. So when you have faith in your teacher in school, that everything they tell you is true, then you learn. Dacă ai credință în profesorul tău de la școală că spune că ai încredere în ea, atunci tot ce spune el înveți. If you don't have faith, then their words just bounce off. Dacă nu ai credință, cuvintele doar trec pe lângă ureche. So let's chant a little, and we'll chant a little now in a little
meditative way. Haideți să cântăm puțin, să cântăm în modul meditativ. And then later on we can Și mai târziu vom cânta într-un mod diferit. Before we chant, then Hare Krishna, then we offer prayer to Srila Prabhipada. Înainte să cântăm Hare Krishna, oferim rugăciunea noastră lui Srila Prabhipada And then to Lord Chaitanya, și Lordului Chaitanya, who introduced this chanting. care ne-a introdus această mantră.
Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare
So, talk a little about stress management. Deci vom vorbi puțin despre managementul stresului, which is generally something that's related to
corporate health and development. Care în general este legat de sănătate și de dezvoltare. But actually stress plays a role in everyone's life and in all spheres of our life. De fapt, stresul joacă un rol în viața fiecăruia și în toate momentele vieții. Literally, we live in the age of stress. În mod clar, trăim într-o lume a stresului. I say that as a historical phenomena, a scriptural phenomena. Spun asta ca un fenomen istoric, ca un fenomen scriptural. In the Srimad Bhagavatam, which is the both historical and theological basis of Krishna consciousness. În Srimad Bhagavatam, care este baza atât filozofică cât și teologică a conștiinței de Krishna. Like Bhagavad Gita is the philosophical basis. Ca de exemplu, Bhagavad Gita este baza filozofică. There, the setting for the speaking of Srimad Bhagavatam is that many great sages have assembled together and they want to know what is the simplest and most practical religious principle for this age. În Srimad Bhagavatam s-au adunat mai mulți oameni sfinți care au studiat care este cel mai practic mod de a fi spiritual în lumea de astăzi. And the reason they're asking for something that's both universal but at the same time very basic is because of the nature of people of this time. Și motivul pentru care caută ceva aplicabil universal este pentru a se aplica în persoana care trăiesc în această lume, în aceste momente. So they raised the question to a very great saint, Sutta Goswami. Și l-au întrebat pe un foarte mare sfânt. And they say, Manda, Sumanda, Manda Bhagya, Upagata. They say people are, this word Manda means they're very disturbed, they're very stressed in this age. Și am spus că oamenii sunt foarte stresați în această eră. So, you know, when someone is very peaceful, then you can approach them one way. When someone is in anxiety, you can't communicate with them in the same way. Și după cum știți, de a comunica cu cineva stresat nu puteți comunica la fel ca și cu cineva care este în pace. Now this exchange took place 5,000 years ago. Și acest schimb de informație s-a întâmplat acum 5.000 de ani. And it took place in a forest in India that's called Naimishanya. Și a luat loc într-o pădure din India, which even today is a very secluded place. Care chiar și astăzi este un loc pustiu. So these weren't people living in the city who were overworked and driving to work 3 hours a day. They were already living in the forest. Deci vorbim de oameni care trăiesc în oraș și conduc multe ore pe zi, de fapt deja trăiesc în pădure. And already there is a Manda, Sumanda, Manda Bhagya. You notice this word Manda is being repeated 3 times. Și tot folosesc acest cuvânt Manda, este repetat de 3 ori. So it means they're stressed. They're Manda, they're stressed. Sumanda, very stressed. Manda Bhagya, to the extreme. Și înseamnă că sunt stresați, sunt foarte stresați, sunt stresați la maxim. And regardless of what you're doing, whether you're living in the forest or living in the Himalayas, Și indiferent ce faci, fie că trăiești în pădure sau trăiești în Himalaya, it's like air. este ca și aerul. Stress nowadays is like air. Stresul în ziua de azi este ca și aerul. It's everywhere. Este peste tot. So, and wherever you're breathing, there you're also inhaling the stressful atmosphere. Oriunde inspiri și o atmosferă stresantă. It may be greater or lesser
but it's there to a large degree. Poate fi un nivel ridicat sau cum la nivel scăzut, dar este acolo. So that's something to keep in mind, because when we're talking about I want a stress-free atmosphere, you can't go anywhere. Este ceva la care trebuie să ne gândim, pentru că dacă vrei o atmosferă fără stres, nu poți să mergi nicăieri. The tradition was, well, we'll go up to the Himalayas. Tradiția era că, ok, mergem în Himalaya. You go to the Himalayas. I've gone to the Himalayas. Mergeți în Himalaya, eu am fost în Himalaya. It's like living on a motorway, E la fel cum ai locuit pe autostradă. because there's constantly tourists going there, Pentru că în mod constant sunt turiști and they go with helicopters. și merg cu elicopterele. The Mount Everest is a garbage dump, Muntele Everest este un coș de gunoi, because they leave the garbage everywhere. pentru că lasă gunoiul peste tot. And of course, as we were talking yesterday, the snow or the glaciers are also melting, so the whole profile of the Himalayas has changed. Și bineînțeles, după cum spuneam și ieri, glaciere se topesc și asta se întâmplă și în Himalaya. And I often go to, or I go to India usually twice a year. De obicei merg în India de 2 ori pe an, And one time is in the spring. și dacă este în primăvară. So by March, end of March, it starts to get warm. La sfârșitul de martie începe să fie cald. And by April it gets hot. Și până la aprilie devine foarte cald. So the place to go is called Rishikesh, which is where many of the yoga societies have their headquarters. Și este o localitate numită Rishikesh, unde cele mai multe școli de yoga au sediu central. And it's at the foothills of the Himalayas. Și este la poalele munților Himalaya. So you can't see big mountains, but there's mountains. Și nu vezi munți foarte mari, dar sunt munți. And it used to be a very peaceful place. Și a fost un loc pașnic. And there the Ganges is flowing, and it was like crystal clear. It's like bottled water. De acolo curge Gangele și era curat ca lacrima, puteai să vezi fundul. But things have changed over the last 20 years. Dar lucrurile s-au schimbat în ultimii 20 de ani. Many tourists have gotten onto this fast water rafting. So every 30 seconds you get this boatload full of drunken people coming down and screaming. Și mulți au început să practice rafting-ul și la fiecare 30 de secunde vezi oameni beți venind la vale. It's not peaceful. Deci nu este liniștitor. In fact, it's even more stressful. De fapt, este mai stresant. Because in downtown Bucharest, you don't come here looking for peace. Pentru că aici, în centrul București, nu cauți pace. So you expect noise. Și te aștepți la gălăgie. When you go off into the forest, you expect peace. Dacă mergi în pădure, te aștepți la liniște. When all you do is you get noise and garbage and so many other stressful things, then it becomes even worse. Dacă primești gălăgie, gunoi și alte lucruri și devine chiar mai rău. So we're living in an age where that's already the norm. As we say in modern language, stress is the default. Trăim într-o eră în care stresul a ajuns ceva anormal. And stress has different types of consequences. Și stresul are diferite tipuri de consecințe. Every doctor will agree that stress contributes to disease, different types of disease. Orice doctor va fi de acord că stresul contribuie la diferite boli. Different cancers being one. Stomach disease, hypertension, and so on. These are all connected to stress, to a lifestyle of stress. Diferite tipuri de cancer, diferite tipuri de probleme la stomac, acestea sunt cauzate de stres, de un stil de viață stresant. The World Health Organization says that in this century that we live in, the major health problem
is stress related. Organizația Mondială a Sănătății spune că cea mai mare problemă de acum a umanității este legată de stres. And that is mental and emotional disease. Și este o problemă mentală și emoțională. So that 80% of the world, to one degree or another, suffers from that. Și 80% din lume, într-un fel sau altul, suferă de asta. And generally, the more progressive parts of the world we go to, materially progressive, the higher the stress level. Și cu cât mergem în societăți mai avansate, cu atât nivelul de stres este mai mare. Because progress and stress, they're connected. Pentru că progresul și stresul sunt conectate. So one thing is that the atmosphere is stressful. Un lucru este că atmosfera să fie stresantă And then within that atmosphere, our lifestyle is stressful. și în acea atmosferă și stilul de viață este stresant. Let me just try to explain why the atmosphere is stressful. Lăsați-mă să explic de ce atmosfera este stresantă. The nature of the world that we live in has three qualities. Natura lumii în care trăim are trei calități. One is the quality of goodness. Una este calitatea bunătății And the quality of goodness is peace, knowledge, and balance. și calitatea bunătății este pace, cunoștință și echilibru. And it's the type of atmosphere that we like. Este tipul de atmosferă de care ne place. When I say quality, I mean that this is a overarching, dominating nature of the way things are. Când spun calitate, spun la modul în care lucrurile sunt, există. And then there's the next quality, which is called the quality of passion. Și este următoarea calitate, care este numită calitatea pasiunii. The quality of passion is characterized by intense activity and a motivation for enjoyment. Calitatea pasiunii este definită ca intensitate și un motiv de bucurie. So we use this word, someone's very passionate. Folosim acest cuvânt, cineva este foarte pasionat. And then the third is ignorance, Și al treilea este ignoranța, which is just that. It's characterized by lethargy, sleep, lack of any real constructive knowledge. care este caracterizat exact prin asta. Somnolență, ignoranță și lipsă de cunoștințe. And more or less it's a state of disease or sickness. Și mai mult sau mai puțin este un mod de boală. So the time that we are living in is a time in which this ignorance is dominant. Era în care trăim este o era în care ignoranța este dominantă. So, and it is weighing down, it pulls us down. Și cântărește foarte mult, ne trage în jos. But no one likes to be in, at least most people don't like to be under those type of very distressful situations. Și majorității persoane nu le place să fie în situații stresante. So the struggle to keep a sense of sanity is what we call stress. Și lupta prin care încercăm să ne păstrăm sănătoși se numește stres. So it's like if you're swimming, Este ca și cum atunci când and înnoți, someone ties a 20 kilo weight to your feet, cineva leagă o greutate de 20 de kg de picioarele tale. you go down. Te scufunzi. And your struggle to keep your head above the water is a stressful effort. Și încercarea de a sta deasupra apei este un efort stresant. So that's what the world that we live in by default is like. It is pulling us down and we're trying to stay up. Și asta este lumea, este în mod standard lumea în care trăim. Ne împinge în jos și ne încercăm să stăm deasupra. And that's without doing anything, that's just by being here. Și asta e fără să facem nimic, este doar existând aici. Now, when people start to compound that situation, then things get even more exciting. Atunci când oamenii încep să se gândească la această situație, devine și mai interesant. So
So we live in a world of competition. I mentioned this concept of passion. Trăim într-o lume a competiției, am menționat acest concept de pasiune. And that's about as high as things get nowadays. Și cam atât de departe pot ajunge lucrurile în ziua de azi. Very intense endeavor, achievement, enjoyment, being very, very active, running here and there. Totul foarte intens, fiind foarte, foarte activ, alergând de aici colo And getting nowhere. și ajungând nicăieri. So that type of attitude of always being result-oriented, again, puts another bar in front of us that we have to achieve. Acest tip de atitudine în care încercăm tot timpul să ne punem dead-end-uri, ne facem în continuare foarte stresați. In other words, we go to school, and the idea is that if you perform well in school, you get a diploma, you get into university. Mergem la școală și acea idee că dacă obținem rezultate bune, mergem la universitate. And when you do well in university, then you get a good job. Dacă mergi la universitate bună, primești un job bine plătit. And these are all markers, and when you get a good job, then you're going to get good money. Toate acestea sunt puncte cheie. Dacă ai un job bun, atunci And when you get primești bani money, mai then mulți. you can do so many things and have a good time. Și dacă ai bani mulți, poți face atât de multe lucruri și să te simți bine. Now the problem is every time you achieve any of these goals, there's disappointment. Problema este că de fiecare când ajungi la acest punct, există și dezamăgire. And the only thing that keeps us going is because someone waves another goal in front of us just a little further down the road. Și singurul lucru care ne păstrează pe același drum este că cineva ne arată un punct de ajuns mai departe pe drum. So to get from here to here, then we have to really exert ourselves. Și pentru a ajunge de aici, trebuie să ne Exert ourselves. We have to put. trebuie să facem un efort. And once we get here, then things don't meet their expectations. Și după ce am ajuns la capăt, lucrurile nu ne mulțumesc. It's stressful to get from A to B. Este stresant de a ajunge de la A la B. And when you've gotten to B, then you're stressed again because things aren't what they were made out to be. Dar când ajungi la punctul B, lucrurile nu sunt așa cum te așteptai să fie. But then there's C down the road. Dar nu există și C mai în josul străzii. And now there's more stress to get there. Și trebuie și mai mult stres să ajungi acolo. And the thing keeps repeating itself. Și lucrurile acestea se tot repetă. And it all adds up to failure. Și totul se adună la eșec. So aside from the stress to become a failure, the stress of being a failure is even worse. Și în loc datorită stresului de a fi un ratat, atunci totul devine și mai rău. The failure may not be in not having the achievement. The failure is that the achievement doesn't make you happy. Eșecul The failure is not in not getting the result. Eșecul nu este să nu obții un rezultat. The failure is that if you get the result, it still doesn't make you happy. Eșecul este că dacă obții rezultatul, tot nu te face fericit. And when you add up all these points, A, B, C, all the way to Z, you end up with life. Și când adun toate punctele acestea A, B, C până la Z, ajungi la viață. And if you're a little smart, then you project ahead and you see this is all going to add up to nothing. Și dacă ești puțin mai deștept, atunci te gândești înainte și îți dai seama că totul nu ajută la nimic. And if someone's not so visionary, then they get to the end and realize I'm sitting here playing checkers and that's the purpose of my life. Și dacă nu ești destul de vizionar, ajungi la Z și te gândești că stau aici și joc șac și asta este sfârșitul vieții mele. After 70 years, I sit in the park with a beer, playing checkers with someone else who's 78 years old, and this is what it was all about. La 70 de ani am ajuns să beau bere și să joc șac cu alte persoane de 70 de ani și mă gândesc despre asta a fost totul.
So the base is stress. All the steps along there cause stress. The end result is stressful. And that's why you have a ever increasingly rate of suicides in this world. Deci toate treptele sunt stresante, totul este stresant și de aceasta este o rată așa de mare de sinucidere în această lume. Who was the French philosopher? Cine a fost filozoful francez? No, Kant, who committed suicide. Filozoful francez care a comis, care s-a sinucis. Anyway, if you wrote the book and the conclusion of the book, you realize that actually there's no purpose to life, so if there's no purpose to it, then he committed suicide. Oricum a scris o carte prin care a ajuns la concluzia că nu există niciun sens al vieții și atunci s-a sinucis. If you're going to be stressed all along, then that's not what life should be about. It should really be about happiness. Dacă viața înseamnă să fii stresat tot timpul, aceasta nu este viața. Viața trebuie să fie despre fericire. And of course, very few people will own up or admit to the fact that life is a failure. Și bineînțeles, mulți oameni se vor reuni și își vor da seama că viața este un ratare. So then there's an additional layer of stress. Și atunci există un nivel în plus de stres. Which is to put on a show that everything's fine. În care să arăți că totul este bine. And that's all right as long as you're in front of other people, but when you're alone or when you're trying to go to sleep, then there's no more show. Și este bine când asta arăți altor oameni, dar atunci când ești singur sau când mergi la culcare, nu mai e cui să arăți asta. And that's why we have such high rates of alcoholism, drug abuse. Și de asta avem rate așa de mari de folosire de droguri, de alcoolism. People can't face what life really is. Oamenii nu pot face față la ceea ce viața este cu adevărat. And they can't stand being themselves anymore. Și nu mai pot rezista să fie ei înșiși. It's too unattractive a picture. Este o poză prea neatrăgătoare. Because intoxication means that you get away from yourself. You have to have an altered state of consciousness. Pentru că intoxicarea te ajută să scapi de tine. E un alt fel de conștiință. Why do I have to change my consciousness? De ce ar trebui să-mi schimb conștiința? Because I don't like it. Pentru că nu-mi place. Because the end result is a mess. Pentru că rezultatul final este o mare problemă. So, unfortunately, this world that we live in, it's a staggering figure. 80% of the world's population is stressed out. Din păcate, în lumea în care trăim, 80% din oameni sunt stresați. And it's not just talking about the American aggressive young computer businessmen, but we're talking about farmers in India. Și nu vorbim despre doar afaceriști din IT din Statele Unite, vorbim chiar și de fermieri din India. Perhaps you've read, because it's a constantly recurring news article, that the farmers in India are committing suicide by the tens of thousands every year. Probabil că ați citit un articol care apare recurent în care 30.000 de fermieri indieni se sinucid în fiecare an. Why? Because their bankers give them loans. De ce? Pentru că bancherii le dau împrumuturi. And in order to use genetically modified crops. Și pentru a folosi culturi modificate genetic. And which may have number one, a high rate of failure. Și atunci există numărul 1 de eșecuri. The other thing is that they're modified in such a way that you cannot take a seed of a genetically modified crop to grow anything. It doesn't grow. Și în al doilea lucru este că nu poți să iei semințele de la culturi modificate genetic, nu cresc. Just remind me where I am, I'll come back to this point. Amintiți unde am fost, revin la acest punct. You know, in Hungary we have a farm. În Ungaria noi avem o fermă. And it's taken us, now is 25 years next year that we've actually
started the farm. Și anul viitor avem 25 de ani de când am început ferma. It's taken us 20 years to get to the stage where we could get seeds that will produce grains whose seeds we can reuse. Ne-a luat 20 de ani să producem grâne care să producă semințe pe care le putem refolosi. Because when, say, wheat, you have wheat, and it produces, obviously, wheat, and then you don't need to buy any more seeds. Când ai ovăz, produce ovăz și atunci nu mai trebuie să cumperi semințe. But with genetically modified crops, you have to keep buying it every year. Dar culturile modificate genetice trebuie să le cumperi în fiecare an. So the trick is, the bank says, we will give you a very low interest rate. You can just take the loan and buy the seeds. Și ideea este că băncile îți dau un credit cu dobândă mică și cu aceștia cumperi semințe. Which normally could have gone for 7-10 generations of further crops, but now, instead of 7-10, they have to do it every year, they have to buy new seeds. Și până acum puteam merge până la 70 generații de semințe, dar acum în fiecare an trebuie să cumpărăm semințe. So the farmers get into so much debt is that for them it's an issue of honor, they commit suicide. It's like a plague, it's a disease. Fermierii au atâtea datorii încât ajung să comită sinucidere, este ca o boală. They realize they can never pay it off. Își dau seama că nu vor putea niciodată să plătească. Now these are not big business people, I don't know, in downtown Los Angeles or London. Și aceștia nu sunt oameni mari de afaceri ca din centru din... These are simple farmers who don't even know how to read or write. Sunt fermieri simpli care chiar unii nu știu să citească sau să scrie. In Mayapur, India, where we have our world headquarters, În Mayapur, India, unde este sediul nostru central, very often when ISKCON purchases land, it buys it from local farmers. De ce am de multe ori când ISKCON cumpără teren, cumpără de la fermieri locali. Those people can't count. Oamenii aceia nu pot să They numere. can't count the money. They don't know how much money they're getting. Nu pot să numere bani, nu știu câți bani primesc. They have to get one of their relatives or nephews to come in from Calcutta to count the money for them. Trebuie să scheme o rudă din Calcutta să numere bani pentru ei. So we're not talking about that stress just affects the highly educated. Stress affects, it's across the board. Deci nu vorbim că stresul aplicează toate cei cu educație superioară, vorbim că stresul aplicează pe toată lumea. And then you add to that some of the topics that we discussed yesterday. Și la asta adăugăm câteva subiecte pe care le-am discutat ieri. Global warming, Încălzirea globală, the desertification of large parts of the world, deșertificarea multor părți din lume, Asia, India, Africa, Asia, India, Africa, there is no water. unde nu există apă. How do you live? Cum să trăiești? Where you have people walking, ironically, it's women who do the walking, they walk 6 hours a day to get water, 3 hours there and 3 hours back. Unde, în mod ironic, chiar femeile merg de 6 ore în total, 3 ore dus, 3 ore întors pentru a lua apă. Just to get water. So it's stress, and there's so many stories. And if you look at the news this afternoon, 60 people died trying to get away from a forest fire in Paraguay or Uruguay. Deci există stres peste tot. Chiar acum, la știri, am văzut că 16 oameni din Paraguay au murit fugind de foc. So we live in a time of stress. Deci trăim într-un timp al stresului. And what to do? Și ce să facem? So as we mentioned yesterday, there's many things you can do, but there's two. One is to avoid it. După cum am menționat ieri, sunt două modalități. Una este de a evita. Try to not get entangled unnecessarily in an already stressful world. De a încerca să nu intri deja într-o lume stresantă. You can just take it for granted. Whatever you touch is going to cause headache and heartache. Poți să iei ca și clar că orice atingi poate să-ți dea durere de cap. Therefore, Prabhupada gave us this formula, simple living. De aceea Prabhupada ne dă această formulă de a trăi simplu.
Keep life as simple as possible. Păstrează viața cât mai simplu posibil. Live with the necessities of life. Trăiește doar cu necesitățile vieții. And in order to counteract the influence of the stressful age, Și pentru a putea lupta cu această lume stresantă, chant Hare Krishna. cântați Hare Krishna. Vedosha Nidhirajanaste Mahaguram Kirtanadeva Krishnasya Mukta Sangha Parambraja. So, that reference I was making about the sages meeting in the forest, that's at the beginning of Srimad Bhagavatam. Acea referință pe care o făcusem că Sfinții se întâlneau în pădure este începutul Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam ends with this emphasis also. Srimad Bhagavatam se termină cu acest lucru important. So this age of stress, dosha, this is an ocean of bad qualities. Această era stresului este un ocean al calităților negative. And stress is only one. Și stresul este doar unul. Stress brings out the worst in people. Stresul aduce cel mai rău din oameni. Puts people under pressure. Pune oamenii sub presiune. Usually people don't function well under pressure. De obicei oamenii nu funcționează bine sub presiune. Especially when it's relentless. Mai ales atunci când este neîncetată. Nu se termină niciodată. And ultimately many people snap. Și în final mulți renunță. So that's why we have psychiatric institutions as well. De asta avem instituții psihiatrice. So Kaleya Dosha Nidhirajana, it's like an ocean of bad quality. There's nothing good about this age. Este un ocean de calități negative, nu este nimic bun legat de această era. Kirtanadeva Krishnasya Mukta Sangha Parambraja. But there is one good thing. Dar este un singur lucru bun. And that is this Kirtanadeva Krishnasya. That is Krishna Kirtan. Și este acest kirtan pentru Krishna. It is the chanting of Krishna's names. Este cântarea numelui lui Krishna. It will balance the influence of the stress. Va echilibra influența stresului. And over and above that, it will also give mukta sangha. It will give liberation. Mai mult decât atât, ne va da eliberare. And param. And it will give transcendental perfection. Și perfecțiune transcendentală. So, therefore, we're the Hare Krishna movement, Krishna consciousness movement. Deci noi suntem mișcarea Hare Krishna, mișcarea pentru Constiinta de Krishna. And the emphasis is on this chanting. Și toată concentrarea noastră este asupra acestei cântări. If there are people in India, but it's no longer just restricted to India. Există oameni în India, dar nu doar în India. Who chant Hare Krishna all day long. Care cântă Hare Krishna în de toată ziua. Obviously, they're not worried so much about how they're going to eat and how they're going to live. În mod clar nu se îngrijorează așa mult de ce vom mânca și cum vom trăi. And that type of life isn't necessarily possible for us living here in the West, living in Bucharest. Dar acest tip de viață nu este neapărat posibil pentru cei care locuim în vest, aici în București. But at least it's something that we need to incorporate into our lives. Dar măcar este ceva ceea ce putem include în viața noastră. In order to give us some sanity. Pentru a ne putea da ceva sănătate mentală. And something that we can actually experience. Este ceva ce chiar poți experimenta. So because we're sentient beings, so we can actually experience our suffering and we can also experience our happiness as well. Pentru că suntem astfel de ființe în care putem experimenta atât fericirea cât și deznădejdea. So this chanting has many effects. Această cântare are multe efecte. As I tried to mention earlier, it's not just some words. După cum am încercat să vă spun și mai devreme, nu sunt doar cuvinte. So chaita darpana marjana. It means it cleanses the heart. Înseamnă că curăță inima. It purifies the consciousness. Purifică conștiința. It balances the effect
of this stressful atmosphere that we live in. Echilibrează efectul acestei atmosfere stresante în care trăim. And it actually gives some hope Și de fapt ne dă o speranță. that there's some purpose to life. Există un scop al vieții. In a world where the only thing you have to look forward to is a tombstone, Într-o lume în care tot ce te aștepți este o piatră de mormânt. it's all finished, and what's the next life? We don't know. We're not educated or we're not guided to worry about what the real future is all about. Atunci să tot se termină sau mergem în altă viață și nu știm de fapt ceea ce ne rezervă viitorul. But the future is important, and it does not stop at the end of this life. It continues on. Dar viitorul este important și nu se termină la sfârșitul acestei vieți, continuă. And although people are not so much educated about the future, but that then becomes the final stress out. Și chiar dacă oamenii nu sunt atât de educați legat de sfârșit, sunt tot în final stresați, I may become a pigeon out in the rain. aș putea deveni un porumbel în ploaie în viața următoare. Not to speak of the rain, what about the winter? Să nu mai vorbim de ploaie, dar porumbel în iarnă. There are so many living entities. They're all like we are. So we're very fortunate. Sunt atât de multe entități vii, sunt toți ca și noi, dar noi suntem atât de norocoși. We finally have this human body that allows us the perfection of self-realization. Noi avem acest corp uman care ne oferă posibilitatea de a ajunge la realizarea de sine. But if we waste that opportunity, and if we don't take care of really planning for the future, Dar dacă pierdem această oportunitate și dacă nu planificăm viitorul, then who knows what will become of us? atunci cine știe ce vom deveni. Because the soul will continue on. Pentru că sufletul va continua. And then you're really in stress. Și apoi cu adevărat ești în stres. When you no longer have any real control over your fate like a human being. Când nu mai ai niciun control asupra soartei tale ca ființă umană. So, but it's not all hopeless. Dar nu este fără speranță. And that's why in the beginning of this talk I was citing this instance of the sages wanting an answer, how to make people happy. De asta, la început acestei discuții, vorbeam de acești oameni care încercau să ajungă la acest răspuns, cum să devină oameni fericiți. So this Nam Sankirtan becomes the universal religion of the sage. Și atunci Sankirtana devine religia universală a acestei ere. And Srimad Bhagavatam ends. Și Srimad Bhagavatam se termină. Nam Sankirtan yasya sarvapanta nashima. This Nam Sankirtan, this is the only thing that will actually help people. Acesta este singurul lucru care de fapt va ajuta omenirea. And it will transform a very unfavorable circumstance into the most favorable circumstance. Și va transforma situații nefavorabile către situații favorabile. It's like with electricity, you can run a refrigerator, or you can run a heater. La fel ca și cu electricitatea, poți să încălzi un frigider sau poate un încălzitor. It's the same electricity. E aceeași electricitate. Just a question of what it's being used for. Depinde pentru ce este folosit. So similarly, this world, in the direction that it's going, is getting very hot. Și în acest mod, lumea în care trăim se pare că devine foarte fierbinte. But it can be changed into something that's very positive by the means of adding this Sankirtan to our life. Dar poate deveni într-un mod pozitiv adăugând Sankirtana vieții noastre. So either you chant as we chant on these beads. Și fie
citești cu aceste mătănii, or not either, but we chant on beads and we also chant as we were doing with instrument. sau citești pe mătănii sau cânti la instrument. But Harinam, Harinam, Harinam is repeated. There's nothing, there's no other formula. Dar nu există o altă formulă. Hello. In this age of stress, this is the antidote. În aceste era stresului, acesta este antidotul. Hare Krishna. Hare Krishna. I've gone on long enough. Maybe if someone has any questions. Am vorbit cam mult, poate cineva are ceva întrebări. About any of these things, then we can chant Hare Krishna. Dacă nu există, atunci putem cânta Hare Krishna. After having a 2-minute break. După ce vom avea o pauză de 2 minute. Anyone? Cineva are o întrebare? Sometimes people feel kind of stress when they are chanting mantras. When they are chanting before a name, for example. They are saying that my mind becomes even more distressed than before. What can we reply in response to those people? Answer? Uneori oamenii spun că în timpul cântării Hare Krishna mantre, de exemplu, sau altor mantre, din contra, în mintea lor se devină mai liniștită, devine și mai tulburată sau agitată. Și atunci ce putem să-i răspundem sau să le răspundem în răspuns? You know, it's when drug addicts become extremely stressed out when you actually try to take them off drugs. Știți că atunci când dependenții de droguri devin foarte stresați când le iei drogurile. Alcoholics also. La fel și la alcoolici. So coming from a very artificial situation to a natural one, or getting off of a bad habit, it is often stressful. Deci venind dintr-o situație artificială, într-o altă situație devine stresant. But it's at least stressful towards a stressless direction rather than just increasing the stress. Dar este mai puțin stresat față de o listă de stresuri. And it's like people may feel stressed out being sane. Și să la fel cum oamenii se simt stresanți fiind sănătoși. But that doesn't mean insanity is a good place to be. Dar asta nu înseamnă că fiind sănătos mental este un lucru bun. So it's my car is going off the cliff, so making a quick right turn is very traumatic. Să spunem că dacă mașina mea cade de pe stânci, fac o curbă rapidă spre dreapta și acest lucru este foarte dramatic. But when you hit the bottom of the cliff, it's going to be a lot more traumatic than just making a turn of convenience. Dar dacă ai ajunge la capătul stâncii, atunci va fi și mai dramatic și atunci mai bine schimbăm direcția. So the issue is not the mantra. Și atunci problema nu este mantra sau cântarea. The issue is that getting free from stress causes you more stress. Problema este că scăpând de stres îți cauzează mai mult stres. But at least it brings about a much more peaceful lifestyle. Dar măcar aduce un stil de viață mai liniștit. So there are many aspects to this whole thing, because when you sort of let go and we're in this world of thinking that we're going to counteract all of this type of anxiety by just giving in to our mind and senses. Bineînțeles că există multe aspecte ale acestor lucruri, este foarte greu să renunțăm la multe lucruri în viața aceasta. If something feels good, then do it. Dacă ceva te face să te simți bine, atunci doar fă.
that means we become addicted to all kinds of bad habits. Asta înseamnă că devenim dependenți de multe obiceiuri proaste. And breaking habits are never easy, Și renunțând la obiceiuri nu este niciodată ușor, but it's part of civilization. dar face parte din civilizație. So, if someone tells you to break a bad habit, smoking cigarettes is a bad habit. Deci dacă cineva îți spune să renunți la un obicei prost, de exemplu să fumezi este un obicei prost, So you're trying to give up smoking, but you're in anxiety. și atunci încerci să renunți la fumat, dar atunci ești în tristețe. The anxiety is not because of not smoking. Tristețea nu este cauzată de The faptul că nu anxiety is fumezi, because you were smoking. este pentru că fumai. If you weren't smoking to start with, there would be no anxiety. Dacă nu ai fi început să fumezi, atunci nu aveai o tristețe. So it's our addiction to these habits that are actually the cause of anxiety, whether we get into them or try to give them up. Și de fapt, motivul anxietății noastre este faptul că ne-au apucat la început. That's yoga. Și asta este yoga. Yoga indriya samyama. Yoga means to control the mind and the senses. Yoga înseamnă să controlezi mintea și simțurile. So, but you can't be a yogi unless you learn how to master the mind and senses. Dar nu poți să fii un dacă nu reușești să-ți controlezi mintea și simțurile. You can learn some asanas, but that doesn't make for yoga. Poți să înveți niște mișcări de yoga, dar asta nu înseamnă yoga. That's gymnastics. Aceea este doar gimnastică. The essence of yoga is self-control. Esența pentru yoga este controlul de sine. And unless one has actually self-control, then it's not yoga. Și dacă cineva nu are control de sine, înseamnă că nu practică yoga. Some other spiritual paths or spiritual traditions, they also offer some means to get free from the stress. And what is so special in the Hare Krishna Mantra in comparison to other type of meditations or practice or retreats in the mountains or other things. Alte mișcări spirituale de asemenea oferă diferite procese de a evita stresul și de a deveni calm, pașnic, și care atunci este diferența fundamentală dintre cântarea Hare Krishna Mantra și aceste procese care sunt oferite de alte mișcări. No one can make anything up. There's no such thing as making up. I discovered some new way of becoming peaceful or self-realized. Nimeni nu poate inventa ceva, nu poate inventa ceva care să te facă să te fii liniștit și realizat. So, if those processes are based upon scriptural authority, then they will work, and they will work to a certain extent. Dacă acele practici sunt bazate pe Scripturi, atunci lucrurile vor funcționa sau vor funcționa până la un anumit punct. And maybe they'll give people a certain ability to balance their lives. Și poate le va da o anumită abilitate de a-și echilibra viața. But they can't give self-realization. Dar nu pot oferi realizarea de sine. Not because I'm saying so, but because it says nasteva, nasteva, nasteva. This is nasti means there's no other way, and it's been repeated 3 times. This is the process. Și nu pentru că spune asta, pentru că acesta este procesul. Este repetat de 3 ori. So, ultimately, someone who's serious about spiritual life wants a holistic treatment of their situation, not a partial treatment. Și în acest mod, cine dorește o viață spirituală, vrea un mod complet de viață spirituală, nu doar parțial. So the holistic treatment you will get through the process of following Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, chanting Hare Krishna. Tratamentul complet este să citești Srimad Bhagavat și să urmărești Srimad Bhagavat și să cânti Hare Krishna. And maybe you can get some partial benefit by doing some other things.
Bineînțeles, poți primi un beneficiu parțial făcând alte lucruri, but it will not give or not resolve the ultimate purpose or goal of life. dar nu va rezolva scopul final al vieții. So being free from stress is, trying to get free from stress is one thing, De a încerca de a scăpa de stres este un lucru, but even if we're stressless, then where to go? și chiar dacă suntem mai puțin stresați, încotro vom merge. What's life about? Despre ce este viața And who am I? și cine sunt eu And who has created this world? și cine a creat această And lume what's my relationship with the Creator? și care este relația mea cu Creatorul. So there's more things to do other than just getting free from stress. Deci sunt mai multe lucruri de făcut decât de a scăpa de stres. That's our topic for today. Acesta este subiectul zilei de azi, și asta, pentru asta accentuam. And unfortunately, often many so-called paths, ways, yogas are not based on scripture. Și de păcate multe căi de yoga nu sunt bazate pe scripturi. I was trying to face one stress by chanting and then it increases and then I don't manage to chant Hare Krishna and then the stress increases and then when I face the point that I don't manage either to chant, either to deal with my stress, does it mean it's a matter of balance or it is because it will always increase? Like I try to solve one stress and then it's always increasing. You want to translate that? Da, deci întrebam că în momentul în care încercam să fac față unui stres prin cântarea Hare Krishna, am constatat faptul că stresul crește, dar și la un moment dat am înțeles că nu mai fac față nici stresul, nici să pot să cânt, adică devin să cânt prea mult. Și mă întreb, este o problemă de balans, echilibru a vieții, cum organizez toate, sau este faptul că ceea ce s-a spus, că încercând să scap de stres, cât stresul crește tot mai mult și e ceva ce se întâmplă constant. Say with example when you come into a place, you come into a house that's dirty. Să dăm exemplu că atunci când mergi într-o casă în care este mizerie. So that's unpleasant, it's a stressful circumstance to be in a dirty place. E o situație stresantă să fii într-un loc murdar. So what do you do? Și atunci ce faci? You clean it. Cureți. And what happens when you start cleaning? Ce se întâmplă atunci când începi să cureți? You get dirty. Tu devii murdar. You get dirty, you get sweaty, Devii murdar, transpiri, but you're getting the job done. dar rezolvi treaba. And at a certain point, the house is clean, Și la un anumit moment casa este curată and then you take a shower and you get clean, și atunci faci un duș și tu ești curat and then you feel good. și apoi te simți bine. But if you stop, then what's the use of this? I'm getting dirty. Dar dacă te oprești și spui ce rost are, devin murdar, Then you end up living in a dirty house. atunci ajungi să stai într-o casă murdară. So that's why there's this principle of sadhana. Yoga means regulation. Every day I vow I'm going to do this on a regular basis and I stick to this because I know that gradually as it becomes purified, then this will just decrease. De asta există acest principiu în care trebuie să facem lucrurile regulate. În fiecare zi să facem lucrurile care trebuie. But in the process, dirt's going to come up. Dar în acest proces, gunoiul va ieși la suprafață. And there's a good chance that there's more dirt in our heart than there is in the house. Și sunt șanse mari că este mai multe mizerie în inima noastră decât în casă. Because we've been around longer than the house has. Pentru că noi existăm de mai mult timp decât casa există. The house is here for 30 years, 100 years. We've been around for millions of years. Casa există aici de 30 de ani, de 100 de ani, noi existăm de milioane de ani. So we
Și atunci am acumulat multă mizerie. But it's our fault. Dar este vina noastră. So, and that's taking responsibility for what we are, is sort of facing reality. Și asta înseamnă asumarea răspunderii pentru ceea ce suntem, să facem față realității. So this phrase, Cheto Darpana Marjana, it means cleaning the mirror of the heart. Și textul acesta reprezintă curățând oglinda inimii. So as you start cleaning the mirror, you start to see the picture. Și pe parcursul de timp, în timpul ce curăți oglinda, începi să vezi fotografia. And the picture's not going to look very nice. Fotografia nu va arăta foarte bine. Ultimately, the picture is very beautiful. În final, fotografia este foarte frumoasă. All the things that we've gone through has really accumulated a lot of very nasty things within us. And when you clean, dirt comes up. That's what cleaning means. Dar toate lucrurile prin care am trecut am adunat multă mizerie și atunci încep curățenia. Asta înseamnă a face curățenie. So you have to get ready that this process is for real. Trebuie să fii pregătit că acest proces este real. And the more you clean, the more dirt comes up. Și cu cât cureți mai mult, cu atât mai multă mizerie iese la suprafață. And there's an end to it. Și există un finish la acest lucru. And Krishna helps, but we shouldn't be surprised. Și Krishna ne ajută, dar nu ar trebui să fim surprinși. We shouldn't be surprised that we're actually a lot worse than we think we are. Nu ar trebui să fim surprinși că de fapt suntem mult mai rele decât credem că suntem. Because we remember this life, but what about so many other lives in the past? Pentru că noi ne aducem aminte de viața aceasta, dar despre toate viețile trecute. The karma, the reaction to those past lives, that's residual within the heart. Karma, reacția vieților trecute care există în inima noastră. And then you start cleaning, then you start to see it's quite a mess. Și apoi începi să faci curățenie și începi să vezi că e chiar un dezastru. But the mantra is very powerful. Dar mantra este foarte puternică. And therefore, relatively, Prabhupada would say 20-30 years. Și de lucrul acesta a vorbit Prabhupada, despre lucrul acesta a vorbit Prabhupada 20-30 de ani. Maybe 40-50. Poate 40-50. Depending on how serious you are. Depinde cât de serios ești. But at least one life, if someone is seriously applies themselves to it. Dar cu siguranță, în timp de o viață, trebuie să faci lucrul acesta. Hare Krishna. Don't get stressed out because it takes a whole life. Nu deveni stresanți că e o viață întreagă. Să lucrul acesta nu e o viață întreagă. Because even the cleaning is actually very pleasurable. Pentru că chiar și curățenia este plăcută. So maybe we can raise these things up. Okay. Just go run to the bathroom anytime. Putem crește lupta aceasta. Thank you very much. Vă mulțumesc foarte mult. Hare Krishna. Uite.